dimineața! Neața! Astăzi se anunță vreme mai bună. Toate După cum acestea, se și observă. da, toate acestea încă nu, mai târziu un pic. Ne-am pornit la o drumeție mai scurtă pentru astăzi. Mergem până pe Iezerul Caprei, cu pornire de la Bălea Lac și până pe... Vânătoarea lui Buteanu. Iezerul Caprei, la 2417 metri, bate vântul în continuu, e rece. De la Bălea Lac am urmat traseul triunghi albastru până în Șaua Caprei, din Șaua Caprei, în partea dreaptă pe bandă roșie am ajuns pe Iezerul Caprei. Un traseu scurt, care poate fi în maxim 40 de minute, 50 de minute de la Bălea Lac. Suntem pe vârful Capra, la 2494 de metri. Din aur am fost pe vânătoarea lui Buteanu. Am prins câte o fereastră de soare, momentan iară suntem în nori. Da? Deci în același trip, în jumătate de oră, poți să faci două vârfuri, peste 2400 de metri. 3 într-o oră. 3 într-o oră, foarte simplu. Da. E la doar 10 minute de mers pe jos și ai aceeași priveliște ca pe vânătoarea lui Buteanu, doar că e mai puțin aglomerat. Și Câteodată. poți să da, câteodată, poți să vezi mare parte din creasta Făgărașului, Negoiu, Lespezi, Da, cred că chiar se observă acum în spatele nostru. Moldoveanu, Viștea, în partea cealaltă. Negoiu, da, se observă. Negoiu și Lespezi se observă. Cornul